Vreți să mai povestiți una experiență de acolo? Grijile au fost de acolo, din Italia. Eu nu doresc la nimeni să trăiască într-o casă la cineva, să mănânce din farfuria cuiva. Pacientele cu sindrom Italia se simt epuizate, au stări de amețeală foarte mult, halucinații vizuale, auditive. Asta e, totul vine de la depresii, totul e de la supărări. Și zici că tu faci sacrificii pentru copii. Dar noi îmbătrânim și ne îmbolnăvim psihic și se îmbolnăvești copiii pe lângă noi. Pică mi-am spunea la 8 ani, banii îs buni, dar n-aduc fericire. Non credo che ti può capire cosa hai nella tua anima.